sunt Orfeu, născut în casa unui rege teatru, cei cărui e pe traci. Mamă, îmi e gingașa Caliope, ce îi spune poezia epică și altă de vorbi frumos. Iată că vine. Când te-ai născut, ți-am pus pe limbă trei stropi curați de rouă. Ți-am hărăzit să poți alcătuiești frumoase stihuri, iar vorbele să curgă din gura ta ca mierea. Iar eu, tatăl Apollo, ți-am dăruit această liră și ți-am urat să cânti din prânza mai frumos decât frunzele ce poșnesc prin pădure, mai cald și mai brios decât privighetoarea în nopțile cu lună. Să nu fii întrecut de niciun om pe lume, să cânti glăsuiri la fel de armonioase precum sunt cele cel de stată pe Zeus sau spețe în Olimp. Thank you.
când aici care pisare. O cerdem! Mâniosuri de-n pace! Când ai cunoaște nesfârșită-n jale, nu numai tu vei plânge. Și oricare, rădrește lumea cu părți față. Voi, furii, ce stricați cu așa putere? Mesele, pricepe crânce la durere, va spate din mâinilor pe tași. Treacă sfântul fără mâniere, iar cele mine mori din greșit. Deschide-te-vă, dar mori să cine ești tu? Chebre, cum puteți pământele? Intri pe drumul de poftit. Am voie ca mărit de stăpân peste întuneric și umbre pe viață să-ți povestesc. Vorât aici, în capul să-ți spun. Șarta mușcată de rumas și acumat de alții. Am încercat să îndur aceste pierde. Dar am ora urmiți. Renuiți rogul bătirile prea de grab tăiat ale vieții lor ridice. Când îi va veni ceasul, se va supune și ea vieții voastre. Astfel, o cer cu bun. Iar dacă destinul refuză această favoare, sunt hotărât să nu mă mai îndor pe pământ. Bucurați-vă, deci, moartea amândurilor. Spune-mi tu, Hades, dacă un zeu viclan și rău, ți-ar fi într-o zi sârția mult iubită. Noi suferim ca mine, noi pe tasul cauți. Răspunde-mi, te rog. Dragostea ce nu se pierde o cruce este cu mult prea mare. Chinul cel îndurofe, e bucurirea asta în mărții sale, este sfârșit. Îi face pentru iubita ta, ceea ce nu se cade niciunui multor. Se va întoarce pe pământ, urmându-te pe tine. Dar trebuie să-mi promit,